the city. There are people everywhere. The snow is falling white and pretty as I stroll on my way to you. How would you feel about packing up today? Bună, dragii mei! Ce faceți? Cum vă simțiți în ultima zi înainte de Crăciun? Eu mă simt foarte, foarte bine. M-am trezit motivată, energică. Vreau să fiu foarte productivă astăzi. Adică vreau să facem sarmale ca să simțim și noi puțin sărbătoarea asta a Crăciunului, pentru că mâncarea de obicei ne ține conectați cu tradiția. Așa că astăzi am decis să facem sarmale. Prietenul meu a fost la cumpărături, a cumpărat cam tot ce aveam nevoie. Voi urma rețeta Jamilei. Cred că este a doua oară când fac sarmale și sper să iasă delicioase. Și după aceea ne vom pregăti pentru seara de Crăciun, pentru cina de Crăciun și vom deschide cadourile împreună. Așa că dacă vreți să faceți parte din ziua mea, rămâneți în continuare cu mine. The snow is falling down. I've been longing for this Christmas when everyone's around to share this holiday. Yes, it's a time of happiness, a time of joy, but now this year is twice as special 'cause I'm hoping for us to fall in love in this winter wonderland. Chilling by the fire as I'm trying to get your attention, giving you a smile I can seem to look away. I might be crazy, but I think you feel it too, like a vibration right between us with a beautiful two. Could we fall in love in this winter wonderland? Cold night, but warm inside. Already said a little prayer that you will stick. Sarmalele la cuptor. Noi între timp am făcut curățenie, să-l așteptăm pe Moș Crăciun cu casa curată, să fie aerul fresh. Și acum mă voi schimba și mă voi pregăti pentru cina de Crăciun. Chiar dacă o să stăm în casă, mi-am spus ca să mă aranjez, să mă machiez, să-mi pun o rochie frumoasă și să mă simt bine, chiar dacă stăm acasă și nu mergem într-un loc special. Dar putem să ne simțim speciali și să fim speciali în casa noastră. Așa că asta am să fac. See you coming closer from across the room. My heart is pounding really fast. I don't know what to do. Could we fall in love in this winter wonderland? M-am schimbat, m-am aranjat, părul încă nu mi s-a uscat. M-am îmbrăcat cu o rochie neagră așa pe corp până la genunchi, foarte elegantă și sunt gata pentru Crăciun. Ce fain arată masa! Oh, Georgie! Oh, Maria! Oh, Maria! Sunt curioasă cum au ieșit sarmalele. Sper să fie delicioase. Hai să vedem cum arată. Chiar nu m-am uitat deloc la ele de când au ieșit din cuptor. Wow! Arată bine. Și Maria a făcut nu știu cum se cheamă de fapt. E un fel de
Arepa se cheamă, e un fel de mămăligă cu brânză în interior. Bine, dar nu e chiar mămăligă, e puțin diferit, nu știu cum să explic, dar sunt din Columbia. Trebuie să mâncăm. Acum toți suntem frumoși, chiar dacă suntem în casă, am zis să ne aranjăm. Am pregătit și masa, arată așa de frumos. Am pus și o decorațiune de Crăciun pe mijloc. Am aprins toate lumânările. Și bradul este strălucitor, cum trebuie să fie. E destul de bogat moșul, ia uitați câte pungulițe avem. De-abia așteptăm să le desfacem. The wonders of life got the prettiest side for everyone to enjoy. Standing up close by the Christmas tree, glimmering light, I am right where I wanna be. I will be home for a couple of days, wander around with you. You and me in the cold, thought it'd never be true. Wherever I go, I got you. Oh, I have stopped running, there is no way trying. You better loosen your belt. Drinking hot wine by the fire, don't care of anything else. It's Christmas. Scissors. 1, 2, 3. You win, you open. Maria del Mar. Pandora! Aww. Wow, earrings. Nice. They go together. So they go together with a beautiful necklace. Yeah, they go together. Wow, beautiful. Your turn, it's your turn, Robert. No, I think from outside the country. No, you got, it's your turn. What is this? Oh, you bought me a bag? What? Thank you, Marie. I love it. So beautiful. Why I tell you not to buy it? That's why you told me that I don't have to buy that one. See, they give us this as well, so you Wow. don't know. See how it came in this? Yeah. As well, so I think it will- Valentina, oh my god, look at you. Honey? Thank you. Very nice, no? I need to kiss you. That's very nice, no? Ia să vedem. Adidas Pegasus. You like it? Aha, îmi place mult. Foarte frumoasă. Wow, e foarte frumoasă. E preferata mea geantă. You find your present? Energy. You don't like it or what? I love it. It's incredible, guys. Oh my god. Very nice, very nice. What a present. I'm impressed. Very nice. Hey, why not? Yeah, you're after Hori. Who is now? Which one should I Oh, I'm not doing Oral B. Users.
For the diffuser. And Versace. It's the perfume month. Versace. You know what I'm saying? Cadoul ăsta este de la mine și de la Horațiu. Și Maria mai are un cadou sub brad la mov. Wow, dar ce bine arată! Da? Nu mă dau cu un parfum, nu mă dau cu altul. Arată fain. Ăla miroase bine. Zic eu. Now you have all the perfumes. I have them all now. Yeah. For your office job. Oh, I hope you like it. This is so pretty. When Hori saw it, Floral. when Hori saw it, he said, "Yeah, this is Maria. Buy it." I feel like Nice. floral. Nice. Thank you, God. For the New Year's Eve. Gonna go pretty. Maria e manager și are foarte multe rochii din astea elegante, așa că i-am cumpărat o roche să se potrivească cu jobul ei pe care îl are. Noi mai avem un cadou să-l desfacem, da? Horațiu a plecat. Hori, hai să deschidem și ultimul. Păi tu încep prima. My God! Am primit numai branduri. Nice. Ce fain arată! Arată și de fain roz. Dar ce fain e asta? It's very nice, yeah. It's quite the Christmas. Ah? Was quite the Christmas. Yeah, right? Oh, ce fain! Îmi place că e roz. Wow! Ce? Hai să o mirosim. Ce mă oftic că nu pot să miros nimic, frate, în seara asta, că să nu mi parfum flori, de smell like cannot. Wow, miroase fain. Smells very nice. Very nice. Wow! I really like it. Nice. Very nice. Very nice. Right Perfume Body Lotion. So, e o loțiune de corp parfumată și asta este Perfume Bath and Shower Gel. Gel de duș. Foarte fain. Mulțumesc. Thank you so much. Hei, bună seara! M-am schimbat de roche, m-am îmbrăcat în pijamale. Ne pregătim să dormim pentru că este destul de târziu, vreo 2 dimineața dacă nu mă înșel. Și suntem cu toții foarte obosiți. Am avut un ajun de Crăciun tare, tare drăguț. Am mâncat sarmale, am primit cadouri, ne-am jucat Uno, am stat cu toții împreună și a fost așa o atmosferă tare, tare drăguță. Dar acum este timpul să ne punem la somn. Vreau să vă mulțumesc că ați stat cu mine până la finalul vlogului. Dacă v-a plăcut să nu uitați să-mi dați un like, dacă nu v-a plăcut să nu uitați să-mi dați un dislike și dacă v-a plăcut să dați și subscribe la canal. Eu am să mă pun la somn, vă pup și ne vedem în videoul viitor.